Dea Codrea, fosta concurentă de la Bravo I Still Celebrities, este în culmea fericirii. Tânăra în vârstă de 29 de ani este însărcinată în 20 de săptămâni. Invitată în platoul emisiunii Teo Show, influencerița a mărturisit că este foarte entuziasmată de acest nou capitol din viața ei. Chiar dacă este împreună cu iubitul ei de 9 luni de zile, venirea pe lumea unui copil în viața lor era un subiect constant. Am avut o perioadă de furtună în viața mea și m-am liniștit cu totul. Prima oară când l-am văzut mi s-a părut inabordabil. E un om extraordinar de cald și de răbdător. Cred că asta o să ne ajute în perioada care urmează. Mă emoționez când vorbesc despre el. Suntem împreună de aproape 9 luni. Pur și simplu, noi vorbim despre copil de când am început să vorbim despre noi. Nu cred în planuri, totul se schimbă când te aștepți mai puțin. A fost singurul moment să se întâmple, a declarat Dea Codrea. Viitoarea mămică va avea un băiețel. Acest anunț i-a luat prin surprindere pe cei doi tineri care se așteptau să aibă o fetiță. Fosta concurentă de la Bravo I Still Celebrities a mărturisit că va fi puțin mai dificil din acest punct de vedere în contextul în care a fost crescută de două femei, mama și bunica. Vorbim despre cel mic, pentru că va fi băiețel, e confirmat. Ne tot gândeam că va fi fetiță de dinainte de vreo dovadă. Eu i-am spus că nu știu să mă comport. Eu am fost crescută de două femei puternice. Probabil că toate au un rost. Probabil am nevoie de relația asta de mamă și băiat, a adăugat vedeta. Bun venit acasă, sufletel! Vorbim de tine încă de când am început să vorbim de noi.